Bun, asta e continuarea de la videoclipul anterior. Am fost nimerit de acel player și voi prezenta alt joc acum. Vă voi prezenta Gangster 4, Gangster 4, Gangster Vegas. Probabil de vizionatorii o cunoașteți. După aceea voi mai prezenta în încă o continuare alt videoclip. Primul se va numi Refire partea 1, al doilea Gangster Vegas partea 2 și al treilea se va numi, ca să știți și voi, Bowmasters partea 3. Bun, hai să începem. Acesta e jocul, după cum puteți vedea, se mișcă extrem de bine. Puteți face o chestie din asta sau cu altă armă, de exemplu. Stați așa. Bun, după cum vedeți, după cum puteți vedea, m-a călcat o ambulanță. Acestui tip îi vom da un molotov și bun, am intrat în mașină și vom putea pleca. Vă voi prezenta în acest episod doar ce puteți face. În alte episoade voi mai prezenta alte lucruri. Deci, puteți merge la aeroport. Stați un pic să vă arăt. Păul acela de pe hartă este mașina mea. N-am vrut să o iau pentru că am fost grăbit. Hop. Păr. Dați, avem aici un avion. O merge în el. Cu el. Stați un pic. Am văzut un elicopter. Avionul e parcat. Bun, am ajuns aici. Eu am avut parașutele cumpărate de pe shop. Dacă vreți,